Bună! Bine ați venit pe canalul Alergare Online. Am văzut că foarte mulți dintre voi alergați prin parcuri, având la mână fie un ceas smart pentru alergare, fie având telefoane. Este super că vă înregistrați parametrii de alergare și că din când în când, probabil, vă uitați în urmă și vedeți de unde ați plecat și unde sunteți acum. Este un lucru cert, corect și e bine să-l faceți. Nu cădeți în capcana de a vă duce acasă, a deschide Facebook-ul și de a vă uita la prietenii voștri care imediat după alergare postează timpii de alergare și distanța. Și imediat vă uitați, aoleo, cât de departe sunt față de el. Nu, sub nicio formă nu faceți lucrurile astea. Uitați-vă doar ce ați făcut voi, de unde ați pornit și unde sunteți. Și uitați-vă ce ați putea să îmbunătățiți. O să vă povestesc acum un pic despre un parametru al antrenamentului care se numește intensitate. Cât de intens este un antrenament. Spuneam mai devreme să nu vă comparați, tocmai pentru că intensitatea depinde de mai mulți factori. Unul dintre factori este vârsta. Al doilea factor este genul, masculin, feminin. Dacă sunteți bărbați sau femei. Al treilea este nivelul vostru de antrenament. Al patrulea poate să fie o medicație. Poate sunteți sub influența unui tratament și atunci antrenamentul vostru are de suferit. Al cincilea, și nu în ultimul rând, poate faceți un antrenament seara după o zi stresantă la muncă și atunci antrenamentul nu este așa de bun cum v-ați dori voi. Dacă aveți o zi bună la muncă, atunci și antrenamentul ar trebui să fie în concordanță. Bun. Și acum să vorbim. Deci am definit despre ce este vorba cu intensitatea și de ce depinde. Și acum să definim un pic cât de intens, adică cât de sus și cât de jos, trebuie să fie antrenamentul vostru. Dacă vă uitați pe ceasurile voastre, în afară de viteză și de kilometri, un alt parametru pe care îl găsiți este heart rate. Pe românește, heart rate egal puls sau bătăi pe minut. În traducere, intensitate, în traducere cu ce scrie în ceas, intensitate egal puls. Și acum, încercând să vă definiți nivelul de sus și nivelul de jos al intensității, faceți următoarele calcule. Fox, un cardiolog, a descoperit o formulă. Nu este cea mai bună formulă, dar este foarte apropiată. Dacă o dați niște căutări pe Google, o să găsiți și alți cardiologi care au făcut chestia asta. Dar haideți să pornim de la cea mai simplă. Din numărul 220, scădeți vârsta voastră. Da? Luăm un exemplu, ai 30 de ani, 220 minus 30 egal 190. 190 este pulsul vostru maxim de antrenament. Adică ăsta este nivelul de sus al intensității. Pentru nivelul de jos, foarte mulți dintre voi dormiți chiar cu ceasul la mână. Înainte de a vă da jos, 4-5 dimineți, a vă da jos din pat, 4-5 dimineți la rând, consultați ceasul. Ăla este pulsul de repaus. Și ăsta este nivelul de jos al intensității. Și acum aveți nivelul de jos, nivelul de sus. Un puls ideal pentru antrenament, ca să mai faceți încă un calcul, ar fi din
valoarea obținută prin 220 minus vârsta voastră, adică prin valoarea intensității de sus, scădeți valoarea minimă a intensității și veți obține o intensitate de mijloc sau un puls ideal pentru antrenament. Nu se termină aici calculul, dar ca să aveți o schiță corectă între cât și cât. Acum, nu vă antrenați niciodată la pulsul cel mai de sus. 2. Înainte să începeți să faceți alergări, mergeți la un doctor cardiolog. Vedeți dacă nu cumva sunt ceva probleme pe acolo sau dacă sunteți ok. Dacă sunteți ok, dați drumul la alergare fără niciun fel de probleme. Urmează să discutăm într-un alt videoclip despre nivelurile de intensitate clare, cum sunt definite și cu exemple pentru fiecare, ce înseamnă fiecare. Și cât de mult vă puteți antrena în aceste intervale, astfel încât să le folosiți corect. Mulțumesc mult și nu uitați, cea mai bună pastilă pentru sănătate este alergarea. Și nici nu costă foarte mult.